Numărătoarea inversă spre 2025. E cronometrul real? Ce-ar fi dacă tot ce numești normal funcționează de fapt pe timp împrumutat, iar acel cronometru ajunge la zero chiar în anul 2025? Imaginează-ți un ciclu cosmic de 24.000 de ani, care macină în tăcere dincolo de fiecare imperiu, invenție și vis personal, ajuns acum la ultimile ticăituri. Unii savanți îl resping drept mit, alții jură că dovezile stau la vedere, de la hărți stelare uitate până la avalanșa de dezastre odată în secol care ți inundă fluxul de știri. Urmează să auzi argumentul pentru care 2025-2040 nu e doar un alt interval pe prima pagină, ci un punct de inflexiune planetar, programat matematic din vechime, unul capabil să ne mototolească realitatea, să o curețe și să pornească ceva radical diferit. Pregătit? Hai să urmărim indiciile.